Avem o experiență de peste 20 de ani, așa că la SC Planet SRL beneficiez de calitate și profesionalism. Electrolife Timișoara. Efectuăm la sediul clientului servici calculatoare, întreținere periodică sisteme, devirusări, instalări sisteme de operare și aplicații, depanare și remedieri defecte hardware și software atât pentru persoanele fizice cât și pentru persoanele juridice. Ne puteți găsi la 0724 492 123 și 0356 173 094 sau pe www.electrolife.ro. Suntem aici de 20 de ani. Pentru tine din 1994. Tele Europa Nova. Doamnelor, domnilor, bună seara! Țin regim. Iată două cuvinte pe care mulți dintre noi le detestăm. Invazia de regimuri miraculoase care te slăbesc într-o săptămână, cât te îngrași într-un an, face ca alegerea unei diete să fie un proces din ce în ce mai dificil. Multe încercări de a slăbi eșuează tocmai pentru că nu se știe cum trebuie început un regim de slăbit și mai ales cum trebuie menținută mai apoi greutatea la care ajungem cu atât efort, dacă ajungem. La rețeta compensată astăzi vorbim despre un nou concept în lupta cu kilogramele în plus. Sunt Cerasela Miu și alături de mine astăzi se află Simona Andronovici, fiziokinetoterapeută, consilier în nutriție și specialist în endermologie. Bună seara, Simona! Bună seara! Vreau să vă spun dumneavoastră, dragii mei, că Simona împreună cu o echipă de specialiști vine în sprijinul persoanelor cu probleme de greutate, cu un program mult diferit față de cum suntem noi obișnuiți. Vom afla detalii în cele ce urmează, dar până atunci vă reamintesc numărul de telefon la care dumneavoastră puteți intra în legătură directă cu noi dacă veți să adresați întrebări legate de tema emisiunii. 20 20 99, prefix 0256. Aici puteți adresa întrebările, așa cum spuneam, referitoare la discuția pe care o purtăm în această seară. Mă bucur că ai acceptat invitația mea și totodată îți mulțumesc pentru asta, pentru că îmi doresc ca ceea ce faci tu să fie cunoscut de tot mai multă lume, pentru că acest surplus de kilograme dă bătăi de cap multor persoane. Noi, mă includ și pe mine la noi, și mai ales noi femeile, ducem întotdeauna, cred că toată viața noastră e o adevărată cură de slăbire, dăm adevărate lupte cu noi și poate nu întotdeauna știm ce ar trebui făcut, cum să începem o dietă, ce să facem cu ea, cum să ne menținem mai apoi, într-adevăr, dacă ajungem. Și de pe pagina ta de Facebook am găsit acel slogan, nu doar consultanță, nu doar nutriție, și sub acest slogan a apărut pe piață acest nou concept despre care vreau să aflu cât mai multe. Înainte de toate, când știm că avem kilograme mai multe decât ar fi normal, nu neapărat să le vedem pe haine sau ochiometric, să zic așa. Este foarte important să punem un diagnostic corect de la început, să facem o analiză corporală profesională și să calculăm indicele corporal de masă, care în funcție de înălțime și de greutate, deja vedem dacă avem kilograme sau nu în plus. Însă indicele corporal de masă nu este cel mai important, este foarte importantă repartiția pe anumite părți ale corpului. Putem avea masă musculară mai multă și să avem 70 de kilograme, dar să arătăm foarte bine, sau putem avea masă grasă mai multă și atunci la 70 de kilograme deja să nu mai arătăm bine. Din punct de vedere al sănătății, un indice corporal peste valorile normale ne
ne asumăm și anumite riscuri ale sănătății. Suntem predispuși către hipertensiune, diabet, boli cardiovasculare și așa mai departe. Ca și valori normale, un indice corporal ar trebui să fie între 18 și 25. Nu este bine să fie nici sub, pentru că sunt și persoane subponderale acum. Nu este bine să fie sub, dar asta nu înseamnă că trebuie să începem să mâncăm haotic de mâine ca să ne îngrășăm. Și acolo trebuie o consultanță, dar este mai ușor. În schimb, când indicele este peste și procentajul de grăsime este peste, atunci trebuie o observare mai amănunțită a persoanei în cauză. Putem avea nevoie și de anumite analize medicale, să știm nivelul de colesterol, trigliceride, toate acestea la un loc ne pot ajuta pe noi să facem cele mai bune recomandări. Deci vezi ce înseamnă totuși un consilier în nutriție. Adică nu te-a pus tu de capul tău acolo să-ți faci tu dieta sau să o iei de prin tămice reviste, astea care au tot apărut ultimele sau cele mai recente diete care au băgat oamenii în spital, fără supărare. Au fost cazuri. Multe cazuri. Da, în care oamenii după o astfel de dietă au ajuns la spital și au paradit sănătatea. E nevoie de un consilier de nutriție. Categoric, ca și în orice alt domeniu. Noi nu încurajăm nici măcar cuvântul dietă, pentru că numai simplu fapt că îl pronunțăm presupune o perioadă de început și de sfârșit, ceea ce poate să ne frustreze. Mai am 2 săptămâni în care la ora 12 trebuie să mănânc tot afinele alea de care m-am săturat. Nu asta e. Și chiar dacă reușim în primă fază să slăbim, după încetarea acestei diete, ori mâncăm toate alimentele care ne-au fost interzise pe parcurs, da? Ori începem să mâncăm normal, dar organismul fiind ținut cu o dietă subcalorică atâta timp, poate să depună din nou kilogramele și mai mult sub formă de grăsime. De asta nu încurajăm nimic impus, nimic interzis, nu există așa ceva. Da, pentru că multe persoane într-adevăr slăbesc o perioadă de timp atât în respectivul interval cât țin respectiva dietă, și le vezi după aia dublu. Dublu, pentru că ele în perioada dietei, mâncând subcaloric, organismul nu și-a mai primit energia necesară. Și atunci am pierdut foarte mult de masă musculară, am pierdut apă și anumite resurse din corp, iar când ne îngrășăm sub formă de grăsime. Ceea ce nu este bine, deloc. Da. Eu vreau să vorbesc, mai avem foarte multe de discutat pe acest aspect, dar proiectul pe care tu l-ai inițiat acum și căruia îi dai curs, aș vrea să-l dezvoltăm acum la început de emisiune, tocmai pentru ca persoanele interesate să poată să se înscrie în acest concurs pe care tu îl vei face timp de 6 săptămâni, da? Vei alege în urma unei selecții 3 persoane, sau mă rog, 13 am înțeles eu, dintre care 3 vor urca pe podium, pe care le vei face oarecum, nu neapărat să slăbească cu 20 de kilograme, nu? Eu dată las pe tine să mă explici despre ce nici nu avem cum să slăbim chiar în 6 săptămâni 20 de kilograme, nu ar fi sănătos. Ziceam și eu. Acest concurs, de fapt, noi ce facem? Oferim cadou proceduri de slăbit, analize medicale, consultanță în nutriție, suport psihologic, ca să le educăm spre un stil de viață sănătos și totodată să slăbească, dar să și învețe ce au de făcut pe viitor. Într-adevăr, vor fi alese într-un final 13 doamne. De data aceasta doar doamnele, urmează și o ediție pentru bărbați. 3 vor intra ca într-un fel de competiție, vor face în centrul nostru toate procedurile necesare și tot ce am enumerat mai devreme. Cea care va slăbi cel mai mult și care va fi cea mai conștiincioasă va fi premiată de noi la sfârșit, iar pentru cele 10 vrem să gândim un program educațional. Bineînțeles, extra concurs, contra cost și cele 10 vor putea efectua procedurile, dar noi ne vom ocupa de ele în educare, să le dăm anumite sfaturi, chiar despre nutriție, chiar despre proceduri de slăbit. Și trebuie spus, noi am mai avut o emisiune la radio săptămâna aceasta și am discutat mai mult despre acest proiect. Cei care ne privesc acum, telespectatorii noștri, poate că nu au ascultat și Radio Timișoara la vremea respectivă și așa că aș vrea să le explicăm pe larg despre ce se întâmplă. Trebuie spus că în spatele tău, să zic așa, sau acestui concept se află practic o întreagă echipă, printre care și medici. Numai o secundă că avem un prim telefon de se află și medici și vom dezvolta. Bună seara, sunteți în direct. Bună seara, fiți drăguță, m-a interesat și pe mine cum aș putea să ajung la doamna Simona, că n-am văzut de la început emisiunea. N-ați văzut, doamna, nicio problemă. Rămâneți la telefon, colegul meu Călin vă va ajuta cu informațiile de care aveți nevoie, da? Da, aș putea să
Adică să o întreb dacă pot, cum să zic, să rezolv problema la dânsa sau nu. Adică în ce sens? Eu sunt o persoană care am 125 de kg, diabetică, hipertensivă și m-ar interesa dacă... Pentru că, în mod sigur, este nevoie de o discuție în privat, având atâtea probleme, de-aia vă spun, rămâneți la telefon, o să primiți informațiile și, în mod sigur, veți intra în legătură cu invitata mea, da? Da, da. Rămâneți. Numai bine vă dorim, sănătate numai bună. Dragii mei, 20 20 99 prefix 0256, puteți intra în legătură cu Simona Andronovici, invitata mea din această seară, consilier în nutriție, fiziokinetoterapeut și specialist în endermologie. O să trebuiască să-mi spui ce înseamnă și endermologia. Atâtea lucruri am să te întreb și sunt convinsă că nu o să reușesc până la final de emisiune și uite-te că mă bâlbâi. Te las mai departe să-mi povestești despre conceptul tău. Despre concept și despre echipă, și despre am reamintit. Singur nu am putea duce acest program la bun sfârșit. Ne trebuie o echipă de profesioniști în spate și chiar de medici. Noi suntem în centru fiziokinetoterapeut și dispunem de cele mai performante proceduri pentru slăbit și reglarea anumitor probleme. Avem medici care se ocupă de analizele medicale, avem medici în spate care se ocupă chiar de această consultanță în nutriție, avem un medic estetician care ne va ajuta, dacă nu cu intervențiile chirurgicale, cu sfaturi utile despre aceste intervenții chirurgicale, avem psihoterapeuți în acest program, pentru că atunci când ne confruntăm cu kilograme în plus, cu siguranță avem nevoie de acest suport psihoterapeutic. Da. Deci suntem o echipă întreagă care muncim și nu doar pentru acest program, ăștia muncim zi de zi în acest scop. Da, eu țin minte și am văzut ceva la un moment dat la nivel național, mai făcusem o poză de televiziune și chiar au urmărit aceste persoane. Îmi doresc din tot sufletul să pot să urmăresc și eu. Acum, pentru că încă nu ai ales aceste persoane, nu le-ai selectat, normal că n-ai putut să vii cu nicio poză, dar să știi că aș vrea să urmăresc și următoarea emisiune pe care o vom face, că, bineînțeles, doamnele vor fi de acord, să le prezentăm în faza inițială, cum ar fi, și apoi să le urmărim pe parcursul acestor 6 săptămâni. Deci, cu analize medicale, cu absolut, totul se face monitorizat, deci nu faci nimic de capul tău. Nimic monitorizat și vrem să vedem evoluția pe toate aceste 6 săptămâni, de săptămânal vor fi aceste monitorizări, să vedem cum reacționează și organismul, poate să reacționeze la unele proceduri, dacă nu, să avem posibilitatea să le schimbăm programul. Toate programele sunt personalizate și... Da, deci nu poți să zici că programul meu îl faci și colegii. Nu, se poate să nu se potrivească, cauza acumulării de kilograme să nu fie aceeași, să, eu știu, diferite afecțiuni sau stări de sănătate care să... Da. Noi vorbim practic de un concurs, dar pe lângă acel concurs pot beneficia și alte persoane sau de aceste programe. Deci sigur nu trebuie neapărat să fii selectat în acest concurs. Dimpotrivă, toți cei care își doresc și sunt motivați pot face acest lucru. Bună seara, sunteți și dumneavoastră în direct, vă ascultăm. Alo, bună seara! Bună seara! Diana, la telefon din Timișoara. Bună, Diana! Am și o rugăminte. Am doar 19 ani și am greutatea de 95 de kilograme. 19 ani? Da. Și nu mă pot abține de la mâncare, să mă trezesc noaptea, tot cu mâncarea în gură, tot să mănânc. Da. Uite, candidatul ideal, aș putea spune, deci aici ar fi o provocare. Ar fi o provocare. Da, ar fi. Trebuie stat mult mai mult de vorbă ca să pot să dau mai multe sfaturi. În aceste cazuri nu o să ne axăm pe sport, pentru că este o persoană tânără care cu siguranță va putea face antrenamente individuale, la fel și acelea personalizate. Trebuie făcute și ceva analize, pentru că 95 de kilograme, cu siguranță indicele și cantitatea de grăsime sunt peste valorile normale. La ce înălțime? 1,63 m. Deci va trebui să vedem și pe interior cum stă, suport psihologic obligatoriu, să vedem de ce se mănâncă noaptea și ce cauză a dus la aceste obiceiuri. Diana, eu o să te rog, dacă ești interesată, să rămâi și tu și atunci vei primi informațiile necesare ca să poți comunica, eu știu, cu Simona, invitata mea, să vă puneți de comun acord. Da, ok. Bine? Sunt de acord, da. Rămâi la telefon, te rog, și colegul meu te ajută. Multă baftă!
20 20 99 puteți intra în legătură directă cu noi. Suntem în direct și invitata mea Simona Andronovici așteaptă telefoanele dumneavoastră și întrebările dumneavoastră legate de ceea ce discutăm noi astăzi, lupta cu kilogramele. Uite, copii, fete tinere. Asta m-a emoționat. Apropo, înscrierile se fac până pe data de 31. În concurs va urma o preselecție, iar concursul începe pe data de 9 iunie. Deci suntem în 28, până în 31 mai sunt câteva zile la dispoziție. Am primit foarte multe mail-uri, nu doar datele de înscriere, ci o întreagă poveste. Am stat și m-a emoționat foarte tare treaba asta. Foarte multe tinere, într-adevăr, care se luptă cu kilogramele în plus și ele sunt predispuse să cadă cumva în ispita internetului, unde dau de tot felul de diete drastice, de înfometări, de pastile, și o să ne ocupăm de toate într-un final. Măcar cu sfaturi online, dacă nu o să putem fizic să ne întâlnim cu toate. Da, asta ziceam, e un concept nou, cel puțin la nivel de oraș, așa cum spuneam, și atunci lumea văd că e deschisă la nou și de altă parte e o suferință această greutate și această luptă pe care o dai zi de zi cu tine. Este și ne afectează în viața de zi cu zi. Dacă trecem peste sănătate, care e cea mai importantă și ne afectează chiar pe noi la locul de muncă, în relația cu colegii, în relația cu prietenii, ne afectează. Copii de școală, iarăși, foarte mulți obezi. Foarte mulți. De la vârste fragede. Da, și sunt programe speciale, poate chiar și pentru copii, deci nu trebuie să ai o vârstă minimă. Da, eu ziceam de multe ori și mi-e necaz uneori pe acei părinți care aș spune eu că sunt un pic irresponsabili, fără să jignesc pe nimeni. Dacă când văz copil de 2-3 ani, 4 ani, intră în magazin, da, cu mama, mi s-a întâmplat mie să asist la o astfel de scenă. Primul lucru, snacks-uri, direct la snacks-uri, fără nicio problemă, mama îți cumpără că ai fost cu minte și roșo, drăguță de altfel că e copil, da, dolofană și abia niște butuci de picioare și de acum. Până la vârsta de 13-15 ani, dacă copilul este supraponderal, toate șansele întreaga viață să se lupte cu kilogramele în plus. Deci este cea mai importantă perioadă din viața unui copil, atunci se stabilizează tot. Mai pui complicațiile obezității. Exact, care apar. Nu există să nu apară la un moment dat și sunt foarte multe complicații, să spun, de la probleme circulatorii limfatice până la astmă, până la diabetul. Deci mai bine nu intrăm acum în complicațiile astea, că vreau să discutăm despre lucruri frumoase acum. Cum se face o diagnoză practic? Să spunem că tu alegi din toate aceste din multitudinea de candidate pe care le ai până în momentul ăsta, la un moment dat le alegi, da, și ele se prezintă oarecum în fața unui juriu cu ghilimele de rigoare, adică acelor medici, acelor fiziokinetoterapeuți, nu faci o diagnoză. Da, o diagnoză completă, vor trece pe la fiecare dintre noi. În prima fază facem această analiză corporală profesională ca să vedem repartițiile pe corp, mai important să vedem și calitatea musculară, tot cu acest analizator pe care îl avem, procentajul de grăsime, indicele corporal de masă, după care va face analizele medicale. Va sta de vorbă și cu psihoterapeutul nostru, sunt anumite fișe care se completează individuale la fel, se stabilește programul de proceduri personalizat și programul nutrițional personalizat. Da. Deci asta durează undeva la o oră jumate, această diagnoză. Și cât timp trebuie să aloci acestui proces? Timp de 6 săptămâni, de câte ori pe săptămână sau ce? La un moment dat spuneai că intervin așa și ore de relaxare, de joacă, de... Da, sunt foarte importante și acestea. Să nu devenim stresate, trebuie să slăbesc. E foarte important. Devine obsesie la un moment dat. Devine obsesie și ne împiedică în procesul nostru, adică intrăm în perioada de stagnare chiar când ne stresăm mai tare, de 2 sau de 3 ori pe săptămână, aproximativ 2-3 ore, depinde de procedurile alese, iar în sâmbătă va fi pusă la dispoziție pentru joacă, să spun așa, dar o joacă în care să facem mișcare, o joacă în care să ne recreăm, să ne încărcăm bateriile pentru săptămâna care urmează, pentru că multe dintre ele o să lucreze, o să fie deja, să spun eu așa, puțin obosite și atunci sâmbătă ne ocupăm să le distrăm.
Foarte interesant. Eu sunt foarte curioasă cum se va desfășura acest concurs și nu numai pe viitor ce se va întâmpla, dar pot apărea oarecum în intervalul acesta, să zicem, efecte secundare în program. Eu știu, există așa o breșă, o fisură cumva? Nu cred că ar avea acum, pentru că fiind tot timpul alături de ele, noi o să comunicăm foarte mult cu ele, așa cum facem și cu clienții noștri, comunicăm întotdeauna și orice vedem că nu este în regulă, avem posibilitatea să schimbăm. Și atunci nu cred să apară aceste rupturi. Da, contează foarte mult faptul că au pe cineva în spate, pentru că și la sală, dacă te duci, da, dai tu de 2 ori de acolo la bicicletă, mai tragi tu de fiară când tragi și, da, știi ce, gata, mie mi-ajunge. Când ai în spate un personal trainer și care stă așa oarecum cu biciul între ghilimele sus pe tine, parcă nu ție tot una și de jenă, dar domnule, pentru asta am venit, înseamnă că știu ce vreau, hai, lasă-i, dă mai departe, mâine va fi mai ușor. Și atunci eu zic că e mult mai simplu și pentru persoana respectivă. Mult mai simplu, pentru că este cineva lângă și mult mai sigur, pentru că noi ne asigurăm că nu vor face exerciții incorrecte, vor sta corect cu coloana, nu își vor supra-solicita articulațiile, ceea ce este foarte important. Nu se va supra-solicita musculatura, pentru că supra-solicitând musculatura, putem să-i stricăm foarte bine calitatea musculară și foarte greu de recuperat. Deci indicat și nu numai la noi, să știm, pe viitor foarte indicat să facem cu un antrenor și chiar cu un kinetoterapeut dacă avem posibilitatea. Deci nu le rupeți acolo, vin la voi și se duc acasă și zvarză de a doua zi, nu le mai vină să vină. Nu, vor fi, cel puțin, se pleacă cu ele de la un nivel. Noi o să le întrebăm, e foarte important, au făcut sport, n-au făcut sport. Nu putem cu o persoană care n-a făcut sport de 10 ani să o luăm acum și să... Cu ruptul. Nu, pentru ea poate chiar un ușor stretching va fi mai de ajutor decât să o punem să alerge 3 km. Foarte interesant. Să știi că am ajuns la jumătatea emisiunii, Simona. Nu pot să cred. Și n-am vorbit mai nimic. Mai avem o jumătate, în mod sigur vom mai discuta și în cealaltă jumătate și oricum așteptăm și pe mai departe telefoanele dumneavoastră. Publicitate, ne revedem în câteva momente. Produsele Schonenberger, obținute prin presare la rece fără îndulcitori, alcool sau conservanți, sunt absorbite imediat de organism fără reacții adverse. Pachetul de detoxifiere Schonenberger ajută organele de detoxifiere să funcționeze normal. Acesta este un supliment alimentar. Citiți cu atenție prospectul. Am revenit, dragii mei, suntem în direct, ne luptăm în această seară cu kilogramele în plus și sper eu să le dăm de capăt cu ajutorul invitatei mele de astăzi, Simona Andronovici, fiziokinetoterapeut, consilier în nutriție, foarte important, și specialist în endermologie. Așa cum spuneam înainte de publicitate, puteți intra în legătură cu dumneavoastră apelând numărul de telefon 20 20 99 prefix 0256. Un interesant concept lansat pe piață de care îmi face plăcere să vorbesc, mai ales că vine în sprijinul persoanelor care au probleme de greutate. Un concurs, o preselecție, o selecție finală, se aleg 13 candidate, din care 3 urcă pe podium. Să vedem ce se întâmplă în aceste 6 săptămâni în spate, echipa de medici de care povesteam, ce vor reuși să facă cu aceste doamne sau domnișoare, vedem pe cine o să alegi la
toți veți alege până la urmă. Da. Probabil că trebuie să dobândească anumite criterii, deci sunt selectate după sunt anumite criterii. chestionare care se completează, se adună un punctaj și în urma acestora... Și ce mi-a plăcut mie cel mai mult, spunea Simona la un moment dat, că la finalul acestui concurs se va alege candidata cu număr, adică premianta, să zic așa, și va primi și o ținută. Da. Va primi o ținută pe noile măsuri, va primi o schimbare de look, bineînțeles dacă dorește și ea, o freză, un machiaj și o cină în oraș cu toată echipa care a muncit la noua ei siluetă. Foarte frumos. Dacă voi o să le monitorizați pe aceste doamne, să știi că eu o să te monitorizez pe tine ca să vedem. Mie îmi place ideea și chiar sunt curioasă și vei mai veni în studio la noi. Eu te aștept cu drag și chiar să ne povestești ce s-a întâmplat pe parcursul acestor săptămâni. Spune-mi dacă cumva se schimbă cu ajutorul acestui program, eu știu, metabolismul, dacă reușești cumva să schimbi ceva în organism. Da, în cadrul diagnozei se va calcula și rata metabolismului bazal, de acolo noi putem vedea consumul energetic al persoanei, de acolo plecăm și cu consultanța nutriție și cu alimentele pe care îi le vom recomanda și alimentația, mișcarea, procedurile noastre, toate la un loc vor duce la o îmbunătățire a metabolismului și organismul cu siguranță va consuma mai multe calorii, va arde mai multe calorii decât arde în momentul în care ajunge la noi. Totul controlat. Apropo de alimentație, voi recomandați și anumite mâncăruri, cum se le prepare sau ce să mănânce, ce să combine, ce să nu combine? Că degeaba, eu știu, vin la voi, faceți procedurile, mișcare, sport, nu știu ce, și merge acasă și dă exact, nu știu, nu face nimic. Se va merge pe variante. Deci nu vom impune anumite alimente, ci vom da variante. Ce să mănânce la micul dejun? 7-10 variante. Dau un exemplu, ce să mănânce la prânz, ce să mănânce la cină. Nu vrem să le stresăm că nu au un frigider chiar alimentul pe care noi l-am pus pe listă. Și atunci, dintr-o listă de 7-8 variante, ea așa alege. La sfârșitul săptămânii va veni cu un jurnal completat ca să vedem ce a mâncat. Se poate în unele zile chiar să ia o bucățică de ciocolată și noi să nu-i fi scris acolo. Nu-i crimă și pedeapsă. A doua săptămână vedem cum reglăm această problemă. Deci va fi totul la alegere. Noi vrem nu o dietă pe cele 6 săptămâni, noi vrem să-i formăm un nou stil de viață pe care să poată să-l țină după fără ajutor. Probabil că o să țineți cont și de alimentele preferate. Uite, de exemplu, dacă mie îmi dai pește, mărturisesc, mie nu-mi place peștele, păi poți să-mi scrii în dieta aia de 100 de ori că eu n-am cum să-l mănânc dacă nu mi-l place sau orice derivat. Da, asta nu-mi place. E sănătos, e nemaipomenit. E foarte important să ne placă, să nu mâncăm ceva ce ne place. E foarte important să nu-i scoatem din alimentație exact ce-i place. Deci la prima discuție va fi printre primele întrebări ce-ți place să mănânci, ce nu-ți place să mănânci. Și atunci nu vom scoate alimentele care îi plac și nici nu vom introduce alimente care nu-i fac plăcere, pentru că nu le va mânca. Și atunci... Da, și pe parcursul acestor 6 săptămâni, practic, medicii monitorizează, da, starea de sănătate, absolut tot ce s-a schimbat în organism. Mi-e drag să o salut pe Claudia Borza, îmi pare rău că nu a reușit să vină, medic primar explorări funcționale, face parte din echipa voastră. Sper ca data viitoare să fie și alături de noi. Doctorul Radu Chioibaș, estetician, da, și dumnealui. Psihoterapeuta Eulenia Macavei. Da, deci o întreagă echipă de profesioniști. Da. Dar cum ți-a venit ideea acestui concept? Într-o noapte. A doua zi deja l-am pus la punct, am vorbit cu toată echipa și încă muncim și încă ne vin idei, încă e în lucru acest concurs cu noi idei. Mi-a venit ideea, în primul rând, să oferim un cadou, așa am vrut noi, să slăbim 3 doamne din Timișoara și văzând ce se întâmplă cu kilogramele în plus de la tineri până la vârstă. Aș vrea să trecem în revistă loc unde se va întâmpla acest concurs, să zic așa, și nu numai, pentru că acolo oricum tu mai ai oameni care vin, sunt nu de acum, nu? Acum ți-a venit ideea, alții deja au beneficiat de aceste programe. Ca să vadă lumea că de fapt nu e undeva, uite, e un loc de vis, uite-te și tu te rog pe monitor, deși tu cunoști foarte bine ce se întâmplă acolo. Deci să lăsăm puțin cotidianul și rutin.